fascinația mea pentru Cărtărescu. Și acum mă gândeam un pic de ce mai îmi place așa mult. Este pentru că a găsit diferite feluri de a numi femeia. O să vă spun din astea. Pisică, fiară, bestie, animalul, diamant, deci toate extremele posibile, dar în orice variantă posibilă, ea este femeia pentru el, în toate formele. Și exemplu este chiar poezie pe care aș vrea să vi-o spun din celălalt volum al lui. Apropo, nu v-am spus o volumul. În cazul în care vă gândiți vreodată să îl citiți, este dublu album. E făcut exact cum îi plăcea lui să asculte și îmi place, de fapt, la vinil. Ceea ce mi se pare, nu știu unde mai găsești, unde poți să mai asculti așa muzică. Am eu niște prieteni, vă invit la ei. Dacă vreți, au vinil, ascultăm cu toți. Este... Cri, dă mânuța și fii atentă. E toamna arborescentă și în nori, în amestec cu stele, curg peste autoturismele de pe șosele. Prin toamnă privești ca prin rigla de plastic din clasa întâia. Fantastic se vedea învățătoarea ocolită de corpul meu. Cri, dragă eu, trăim într-un televizor color cu sonorul dat în cetișuri. În culori peruzea, lila, ecosez, zâmbim obraz lângă obraz împreună cu Frank Sinatra și Joan Baez sau ca doi hamster sub un clar de lună. Cria mea. Cri cu tâmplele ții de fii. Mi-au cam ieșit fumurile de celebritate din cap și viața literară mi se pare mai departe decât insulele Malvine și fâșnetele de pe stradă mi se par pure obiecte estetice. Nu mi mai decupez cronicile din reviste, nu mai acord interviuri. Tot ce a fost genialoid la mine mă face acum să zâmbesc. Știi cât mă obseda structura materiei, cât îl iubeam pe Dylan Thomas? Știi cum plângeam ascultând E perfect, mamă? Acum mentalitatea mea de producător s-a transformat într-una de consumator și nu mai simt nevoia să-mi cultiv obsesiile, să-mi întrețin nefericirea. Visătoria mea tristă s-a resorbit acum când ai răsărit deasupra mea cu neoane curbe de curcubeu. Cri, dragă eu, trec autoturisme absente pe șosele fluorescente. Va veni spic de zăpadă și va fi altfel colorat cu fiecare piatră de pe stradă, o să viscolească peste parbrize, capote, iar noi, sub plapuma de satin, vom citi la căldură, plumă în capote și cu un miros de scurtișoară și vin. În televizorul color, cu sonorul dat în cetișor, din părul tău, oricare fir, șuviță și franș, va fi dublat cu frez, ciclamen și oranj, florile nefiind bine reglate. Cria mea cu tâmple, berlate. Știu acum că viața există ca să fie trăită. Asta înveți de fapt de la o femeie. Că nu ești nemuritor. Că nu ești totuna cu universul, chiar dacă ești un mic univers. Știu acum că niciun poem nu a schimbat viața nimănui. Dă lăbuța. Vei da și boticul. Toamna își agață baticul în pomii turcoaz. Noi hoinărim prin fototapetul cu frunze gâlbui și cer de atlas.